Teoriilor OZN afirmă că oamenii au deja acces la tehnologia extraterestră și că misiunile spațiale, alături de apariția calculatoarelor, internetului, telefoanelor mobile și altor tehnologii din prezent, sunt legate de capturarea unor OZN-uri prăbușite pe Pământ, relatează Gadgetreport.ro. Poate cel mai cunoscut incident este cel de la Roswell din New Mexico din 1947. Se spune că un OZN s-ar fi prăbușit în deșert și ar fi fost capturat de armata americană, iar de atunci este studiat în baza militară Area 51. În ultimii ani au apărut zeci, dacă nu sute de reportaje care prezintă dovezi indirecte privind capturarea unor OZN-uri. Ce înseamnă însă tehnologia extraterestră, cum ar putea arăta interiorul unui OZN, cât de evoluați sunt extraterestrii față de noi, cum ar putea descifra și folosi cunoștințele lor despre tehnologie și lumea care ne înconjoară. Întrebări la care experții spun că există deja multe răspunsuri. Nikola Tesla, considerat drept cel mai mare inventator al lumii, ar fi intrat în contact cu extraterestrii, iar invențiile sale ar fi fost rodul acestor întâlniri. Cel puțin asta afirmă Philip J. Corso, ofițer de informații, membru al Consiliului Securității Naționale a Statelor Unite, într-o carte publicată în 1997. Corso afirmă că dintre cele peste 1000 de invenții extraordinare acestui savant genial, doar 129 au fost patentate până în prezent. Invențiile lui Tesla au stat la baza realizării radarului, televizorului, rețelelor mondiale de radio și TV, internetului, telefonelor mobile celulare. Multe altele sunt disponibile, însă ar fi folosite în secret de la bobinele Tesla, care realizează prin rezonanță eterică o amplificare uriașă a tensiunii electrice, mașinile bazate pe energia liberă, transferul de energie fără cablul, antigravitația sau controlul vremii prin utilizarea dirijată a undelor staționare. De altfel, Nikola Tesla a mărturisit că a ajuns să intre în contact cu o civilizație extraterestră, folosind în experimentele sale de transmisie, recepție, echipamente inventate de el însuși pentru comunicațiile la mare distanță. În cartea sa, Philip Corso afirmă că microchipurile, semiconductorii, fibrele optice, laserul, multe aliaje noi de metale sunt de fapt toate tehnologii refăcute prin inginerie inversă și care au aparținut OZN-urilor doborâte de către guvernul american. De altfel, uriașul salt tehnologic care s-a produs în ultimii 60 de ani ar putea fi foarte greu de explicat prin progresul spontan al omenirii. Grecii antici credeau cu tărie în influența extraterestră, în zeii din cer, cei care aveau puteri supranaturale și care le influențau viața. Unul dintre cele mai fascinante mituri din istoria elenă este cel al lui Talos, prima creatură asemănătoare unui robot din mitologie. Numele său este legat de Zeus, deoarece pe insula Creta Zeus era numit și Talios, iar în dialectul grecesc antic Talos era numele soarelui. Potrivit legendelor grecești, Talos nu era o ființă umană, ci un robot creat de Zeus însuși. O altă versiune a mitului grecesc atribuie crearea sa lui Hephaestus, zeul focului și al fierului. În alte versiuni, Talos era fiul lui Cres și al zeului Hephaestus. Mitul lui Talos apare pentru prima dată în scrierile lui Hesiod în jurul anului 700 înaintea erei noastre. Talos era zeul soarelui din Creta și se presupune că a fost construit din bronz. O singură venă care pornea de la gât și cobora până la glezne îi purta sângele vital, un metal lichid, iar pe fiecare glezne era fixat un cui pentru a împiedica scurgerea acestuia. Reprezentările lui Talos pe monede și în picturi variază, unele îl înfățișează cu aripi, în timp ce altele îl înfățișează fără. Talos i-a fost dăruit lui Minos, regele Cretei, de către Zeus pentru a proteja Creta împotriva oricărui invadator. Cu toate acestea, potrivit autorului grec antic Apollonius Rhodius, Talos a fost un cadou de la Zeus pentru Europa, pentru a proteja pe aceasta și pe copiii ei, pe care i-a dăruit ulterior regelui Minos. Platon susține că Talos a protejat Creta călătorind în jurul insulei de 3 ori pe zi, ținând cont de faptul că Creta este cea mai mare insulă din Grecia. Să ocolească de 3 ori pe zi ar fi fost o sarcină enormă, ceea ce înseamnă că fie Talos era o creatură gigantică, fie avea alte mijloace de transport, cum ar fi zborul, ceea ce ar putea explica de ce este reprezentat uneori cu aripi. Când o navă inamică se apropia de Creta, Talos trimitea roci uriașe și distrugea navele de la distanță. Dacă inamicii reușeau să ajungă pe pământul Cretei, Talos își făcea corpul excepțional de fierbinte și omora pe inamici.
Cu toate acestea, protecția Cretei nu era singura sa misiune. Talos trebuia de asemenea să se asigure că legile divine erau respectate de toți locuitorii insulei. Pentru a-și îndeplini această datorie, de 3 ori pe an vizita toate satele insulei, purtând cu el plecuțe metalice pe care au inscripționate legile divine. Talos a protejat Creta timp de mai mulți ani, până când a fost învins în cele din urmă de Ianos și argonauți, nu cu ajutorul armelor, bineînțeles, ci prin înșelăciune. Când Ianos și argonauții s-au apropiat de Creta, Medea, vrăjitoarea, l-a ocupat pe Talos vorbindu-i și folosind vrăji, convingându-l să-și scoate cuiele de la glezne. Astfel, metalul lichid s-a revărsat. Istoria ne-a arătat că unele mituri, cum ar fi povestea Troiei, s-au dezvoltat din evenimente reale care au fost de neînțeles și poate inexplicabile pentru cei care au fost martori la ele. O modalitate prin care martorii puteau transmite o consemnare a unor astfel de evenimente a fost folosirea unor cuvinte și reprezentări care erau în concordanță cu înțelegerea contemporană a lumii, cunoștințele și credințele lor. Este posibil ca Talos să fi fost de fapt o navă spațială, un dispozitiv creat mecanic sau chiar un extraterestru? Descrierile sunt cu siguranță în concordanță cu un dispozitiv mecanic de zbor făcut din bronz, cu aripi zburătoare, capabil să înconjoare o mare masă de pământ de 3 ori pe zi și cu capacitatea de a trage cu un fel de armă asupra navelor inamice. Dar cum rămâne cu vena care curge de-a lungul corpului și care transportă sângele vital al lui Talos? Mitul pretinde că vărsarea acestui lichid l-a făcut pe Talos să moară. Unii au susținut că acesta a fost o reprezentare antică a unei nave extraterestre care era alimentată de o formă de combustibil lichid. Deocamdată răspunsurile la aceste întrebări rămân evazive, dar oricare ar fi răspunsul, mitul lui Talos rămâne o poveste fascinantă și misterioasă care se regăsește în mitologia greacă. Solomonarii sunt prezentați în mitologia românească de niște ființe ancestrale care stăpânesc norii și care au puterea să lege și să dezlege ploile. Aceste personaje, despre care mulți spun că au legătură cu extraterestrii, ar fi trăit în vremuri imemoriale în munții Trascăului din județul Alba. Să fie oare adevărat? Și de acolo spuneau, iară, bătrânii că de acolo văzut om ieșind de acolo, de la lac, îmbrăcat rău, bărbos, ce știu mai cum. Peștera Huda lui Papară, cea mai impresionantă peșteră din România, este locul unde se spune că înainte de Marele Potop ar fi trăit cele mai enigmatice personaje ale mitologiei populare românești, și anume solomonarii, ființe care au puterea să stăpânească norii. Peștera Huda lui Papară se află pe teritoriul satului Sub Piatră, comuna Sălciua, județul Alba, în partea de nord-vest a munților Dascăului, la obârșia pârâului Valea Morilor, afluent pe dreapta al Arieșului. Își trage numele de la Huda, un regionalism ce înseamnă cale îngustă, groapă, gaură în pământ, peșteră sau adăpost. Papară poate avea la origini latinul papa, ce înseamnă conducător religios, preluat în limbile barbare papar. De această peșteră este legată povestea solomonarilor, cele mai enigmatice personaje ale mitologiei populare românești. Legenda spune că solomonarii, stăpâni ai vânturilor și călători printre nori, unii spune extraterestri, erau inițiați în științele astrologiei, ale prezicerii viitorului, dar mai ales în stăpânirea tuturor fenomenelor meteorologice. Multe izvoare vechi îi leagă de vechii preoți asceți dracogeți, pe care i-ar fi învățat tainele lumii, dar și unele practici misterioase. Printre altele, i-ar fi învățat pe daci cum să controleze vremea, să oprească balaurii furtunilor. Alte surse spun că în peștere își au încă sălași solomonari aducători de ploaie și balaurilor. În peștera Huda lui Papară sunt lacuri imense și când balaurii se scaldă, apa dă peste marginea lacurilor și inundă totul în aval. Alți istorici afirmă că solomonarii erau de fapt preoți traci care prin magie și cunoștințe secrete reușeau să uimească lumea în care trăiau. Erau atât de faimoși pentru cunoștințele lor și pentru medicina pe care o practicau, încât denumirea lor ar fi fost asociată cu zeii din cer. Interesant este și faptul că peștera este o adevărată rețea subpământeană, o enormă succesiune întortocheată de tuneluri, palate și săli, fie înalte, fie înguste, cu denumiri sugestive: Sala Minunilor, Sala Virgină, Labirintul Ludușan, Sala Tăcerii sau Sala Crucii cu sifonul. La finalul peșterii, în lumea frământată, se ajunge sub cascada geamănată, care poate fi trecută la liber doar de un bun cățărător. Sala Minunilor are în cel mai înalt punct 102 metri înălțime.
Este peștera Huda lui Paparo o poartă către altă lume, așa cum spun unii adepți ai teoriei extraterestrilor antici? Erau solomonarii de fapt niște ființe extraterestre care ar fi ajuns pe pământ să învețe pe oamenii din preistorie cum să trăiască mai bine? Este posibil ca de fapt solomonarii să fi fost niște ființe care trăiesc în interiorul pământului, o civilizație despre a cărei existență se speculează de câteva decenii? Greu de spus. Cert este că în preistorie și în vremea dacilor, peștera a fost folosită ca locuință și loc de cult. Au fost identificate urme ale omului preistoric, resturi de unelte de piatră neșlefuită care ar putea aparține omului din Neandertal. Legenda spune de asemenea că Zamolxe, zeul dacilor, s-ar fi retras în peștera din Trascău, cea mai mare și cea mai vizibilă.